Să începem cu imagini frumoase și semnificative ale teritoriului Bari. Un teritoriu bogat în tradiții și cultură, o rețea de transporturi și infrastructură modernă, un punct de acces privilegiat la piața de desfacere a Mării Mediterane. Regiunea Bari este astăzi una dintre cele mai competitive realități economice ale Italiei și reprezintă o zonă în continuă dezvoltare. Fiind una dintre cele 9 localități italiene care au obținut aprobarea guvernului pentru a deveni oraș metropolă, Bari ocupă o suprafață de 5.139 de km pătrați și găzduiește aproximativ 1.600.000 de locuitori. Bari reprezintă sediul unuia dintre cele mai importante centre de cultură din Italia. Dotată cu un spațiu universitar, biblioteci, centre de cercetare și laboratoare științifice moderne, zona dispune de un sistem educativ și de formare profesională amplu și variat, printre cele mai performante din Italia. Rolul fundamental pe care economia cunoașterii îl deține în această zonă se reflectă în mod direct și asupra pieței de muncă. Procesul activităților economice în provincia Bari este de 44%. Forța de muncă se deosebește prin profesionalitate și pregătire, ținând cont de faptul că numărul de absolvenților de facultate din această zonă este printre cel mai ridicat din Italia. Sunt 15 primăriile care fac parte din zona metropolitană Bari și care împreună cu provincia s-au asociat și colaborează în prezent cu scopul de a promova competitivitatea și de a administra în mod integrativ și eficient procesele de dezvoltare și globalizare ale unui departament atât de strategic precum ICT-ul. Cu peste 135.000 de întreprinderi în zona metropolitană Bari este concentrat 40% din sectorul de afaceri al Puliei, a cărui vivacitate se măsoară mai ales în domeniile comerțului alimentar, produselor de manufactură și construcției. Chiar și mecanica și mecatronica înregistrează o rapidă dezvoltare, profitând de beneficiile oferite de lunga tradiție revendicată de Bari în sectorul mecanicii industriale. O importanță majoră este deținută de sectorul serviciilor inovative și al ICT-ului. Zona metropolitană Bari, pe lângă găzduirea unor importante firme internaționale, își deschide porțile și numeroaselor întreprinderi mici și mijlocii, care se deosebesc prin nivelul ridicat de inovație, profesionalitate și competență. O altă caracteristică importantă a zonei este turismul, sector ce în ultimii ani a cunoscut creșteri semnificative, atât în ceea ce privește prezența națională cât și cea internațională, fapt pozitiv ce nu confirmă tendința negativă de la nivel regional și național. Datorită poziției sale strategice și a unei lungi tradiții comerciale care o caracterizează, zona metropolitană Bari constituie excelentă bază logistică pentru a accede atât la piața de desfacere internă cu care a avut dintotdeauna importante relații comerciale, cât și la piața de desfacere a Europei de Sud-Est și a bazinului Mării Mediterane. Zona metropolitană Bari reprezintă un teritoriu omogen, întemeiat pe legături economice și sociale foarte puternice, cu deosebite caracteristici și specialități productive. L'area metropolitană di Bari è un'area. Zona metropolitană Bari ocupă un rol important în sectorul ICT. Pentru prima dată, instituțiile publice au sprijinit firmele pe parcursul proceselor de internaționalizare. Este exact ceea ce trebuie să facă politica și economia. Departamentele ICT și Economia Cunoașterii au furnizat în ultimii ani o importantă contribuție creșterii și dezvoltării sectoarelor deja fundamentale pentru sistemul industrial al zonei. Datorită unei integrări în constantă creștere a sistemului cu noile tehnologii ale inovației, cu precădere sectoarele mecanic și mecatronic, agricol, alimentar și textil au cunoscut un avânt considerabil. Aglomeratul Bari Modunio, specializat în componente mecanice și automobilistice, este una dintre cele mai importante zone din punct de vedere industrial și cu investiții deosebit de semnificative în noile tehnologii și în cercetare și dezvoltare. Se deosebește prin prezența unor mari întreprinderi naționale și internaționale ce atrag interesul multor companii specializate în subcontractări și al numeroaselor IAM-uri specializate din zonă cu o mare predilecție către export. Aglomeratul situat la sud-est de Bari este caracterizat de o puternică vocație agricolă, sprijinită în ultimii ani de noile tehnologii inovatoare, care au contribuit la creșterea productivității și a competitivității acestora. Zona este renumită mai ales pentru producția de struguri și de ulei. Primăriile aflate în zona internă înregistrează prezența numeroaselor întreprinderi care lucrează în domeniul agroalimentar. Zona Valentano a dobândit pe parcursul ultimilor ani o puternică conotație de pol al inovației și al cercetării științifice, mai ales ca urmare a stabilirii în zona a centrului Technopolis, a Facultății de Medicină Veterinară, a unui sediu operativ al Politehnicii și a Centrului Internațional de Agronomie. Prezența a două mari întreprinderi pe teritoriul la sud de Bari, cărora se adaugă eventuala realizarea unei ulterioare instalații în apropiere de Taranto, conferă acestei zone titlul de punct de referință pentru marea distribuție comercială.
Zona metropolitană Bari se caracterizează printr-un important dinamism în departamentul noilor tehnologii și al inovației. În zonă se află numeroase companii de servicii inovatoare integrate în mod solid în sistemul socioeconomic local. Plan de acțiune locală, diverse companii, universitatea și centre de cercetare. Cu peste 8.500 de absolvenți în 2006 și numărul înscrișilor în constantă creștere, Universitatea din Bari reprezintă una dintre maestriile sistemului educativ italian. Universitatea a avut în 2006 peste 50.000 de studenți înscriși, care pot conta pe 15 facultăți și 150 de specializări, incluzând învățământul de scurtă și de lungă durată. Politehnica din Bari a luat naștere în 1990 din Universitatea din Bari și include în prezent Facultatea de Arhitectură și 2 facultăți de inginerie. Numără peste 11.000 de înscriși, situându-se pe locul 3 în Italia. Bari găzduiește de asemenea numeroase consorții publico-private care se ocupă de dezvoltarea teritoriului. Consorțiul care administrează Parcul Științific și Tehnologic Technopolis, primul întemeiat în Italia, operează în prezent în domeniul cercetării și dezvoltării de soluții în sectorul e-government și al transmiterii tehnologice. Parcul tehnologic găzduiește diverse birouri și laboratoare. Cosa molto importante e delicata per questo programma operativo. Un lucru foarte important și delicat referitor la acest program operativ este acela de a defini modalitățile de governance care să permită tuturor intervențiilor să se desfășoare într-o fuziune perfectă. Din acest punct de vedere, este semnificativ rolul consorțiului Technopolis, care ar putea oferi sprijin diverselor sectoare în încercarea de a crea un guvern cât mai activ și de a obține lucruri cât mai unite și mai compacte. Este o societate consorțială creată în 1979 și are ca membri autorități publice și societăți private. Centrul Laser operează cu precădere în domeniul dezvoltării de aplicări industriale ale tehnologiilor laser, realizând prototipuri de sisteme automatice pentru microprelucrări laser. Acestor competențe specifice se adaugă activitățile de consultanță și intermediere tehnologică, cu scopul de a sprijini creșterea societăților aflate pe teritoriul local, în cadrul programelor de cercetare și dezvoltare regională, națională și europeană. Centrul Arti Puglia, Agenția Regională pentru Tehnologie și Inovație, naște cu obiectivul de a promova și consolida sistemul de inovație regională. Actori publici și privați ce colaborează cu strategii comune pentru a îmbunătăți competitivitatea acestui teritoriu. Întemeiat la începutul anilor 80 sub forma unui consorțiu între întreprinderi publice și private, Centrul de Cercetare desfășoară activități de cercetare aplicată cu proiecte naționale și internaționale și colaborează cu universități, institute de cercetare, consorții și societăți private. În mod deosebit, centrul dezvoltă și oferă servicii pentru certificări în sectorul agroalimentar și se ocupă de transmiterea tehnologică și de educație. Sintezi este o societate pe acțiuni, al cărei obiectiv principal este dezvoltarea de componente și soluții mecatronice, cu precădere pentru robotică și sisteme de producție. CRIS Puglia, Current Research Information System, este un sistem informațional care detaliază proiectele de cercetare și dezvoltare realizate de profesioniști și organizații din Puglia. Actualmente, sistemul prezintă informații privitoare la 53 de proiecte strategice și 112 proiecte de explorație, finanțate de regiunea Puglia și începute în ianuarie 2007. Obiectivul CRIS-ului consistă în supravegherea diverselor contexte de intervenții prevăzute de proiecte, cu scopul de a asigura o constantă aducere la zi asupra pașilor făcuți de cercetare, de a planifica ulterioare activități de cercetare, de a evita repetări costisitoare, de a stabili contacte în sânul comunității de cercetare. Este un centru de pregătire postuniversitară, cercetare științifică aplicată și programare de inițiative teritoriale, coordonate în cadrul programelor de cooperare internațională. Centrul își desfășoară activitatea în 4 mari domenii: administrarea solului și a resurselor hidrice, protecția integrală a pomiculturii mediteraniene, agricultura biologică mediteraneană și agricultura de durată și dezvoltare rurală.